Ne puteți spune ce v-a motivat să vă creați propria afacere? Nu există neapărat o motivație anume, să spun, ci eu cred că mai degrabă un impuls antreprenorial, mai degrabă dorința de a accepta provocări și de a depăși limite. Provocările acestui impuls, să spun așa, antreprenorial, și practic limitele impuse de piață. Ați avut, bănuiesc, în cap și faptul că să nu depindeți de alții, să depindeți numai de dumneavoastră? Da, probabil pot să spun și lucrul ăsta, dar eu cred că suntem creați unii dintre noi să creăm, să facem ceva anume. La momentul când ați început afacerea, familia dumneavoastră a avut vreun rol, familia sau prietenii au avut vreun rol în dezvoltarea afacerilor dumneavoastră, și inițial și apoi? Dacă vă referiți la un rol de susținere și motivare, eu zic că da. În primul rând, familia mi-a fost model întotdeauna. Părinții mei, pot să spun că au fost părinți creatori, având în vedere că ei au avut o secție de croitorie, deci i-au creat și erau cât de cât independenți, să spunem așa. Practic și modelul lor în care au trăit, ne-au educat și ne-am dezvoltat. Puteți să spuneți că aveți un model de urmat sau v-ați construit singur, ca să zic așa, personalitatea? Da, pot să spun ca și model de urmat. Personalitatea, eu cred că ne o creăm de când ne naștem. Ca și model de urmat, eu pot să spun din ce am mai studiat și am mai... Da. Pot să-l iau ca și model pe Albert Einstein. Așa. Care de foarte multe ori spune, mă rog, citatul lui, da, că noi ne creăm sau creativitatea se naște din, mă rog, creativitatea se naște din necesitate, să spunem așa, precum și ziua din noapte. Și modelul pot să-l ofer eu. Apropo de evoluția afacerii, pregătirea dumneavoastră educațională s-a potrivit cu ceea ce faceți, cu afacerile? Există vreo legătură între ceea ce ați învățat, modul în care ați fost educat și afacerea pe care ați pornit-o și pe care o continuați? Da. Pot să spun că da, și partea educațională a avut un rol, având în vedere că sunt absolvent al Facultății de Economie și Administrarea Afacerilor, prin care am updatat cu un master pe managementul firmei. Regăsesc foarte mult în tot ceea ce fac, practic, cu toate că marile activități ale firmei sunt de ordin tehnic, dar pot să spun că m-am interpus în tot ce înseamnă aceste activități și îmi sunt foarte familiare la momentul de față. Am luat nașterea ideea de aceste afaceri. Dacă ne referim la business TPM Group, la momentul dezvoltării, eu eram deja antreprenor. Bine, să spunem așa, cu experiență în vânzările de altă natură, în care supermarketul a venit în România, au acaparat piața, la ceea ce vindeam eu, electrocasnice, că nu e niciun secret. Și vechiul meu business a scăzut, am identificat necesitatea de construcții industriale în piață, fiind cererea foarte mare. Spuneți că v-ați dezvoltat această afacere dintr-o altă afacere în care comercializați sau și fabricați, da, utilajele. S-a produs o ruptură atunci sau cum s-a întâmplat de a ajuns la, mă rog, să treceți într-un alt domeniu unul mai complex, înțeleg? Da, era un complex de creație și pe vremea era un complex de creație, pentru că tot activam tot în partea de a crea și a produce. Și a fost foarte ușor de a intra, de a importa ideile la design, să zic așa. La început am importat suturi din afară și încet, pas cu pas, am început și am dezvoltat propria bază de producție. Da. Da. Pentru că am făcut un studiu de piață în care, practic, banii care plăteam la export, puteam să plătim aici mult mai puțin, să avem o forță de muncă, să avem oamenii noști, să avem proiectele noastre și am creat locuri de muncă, am creat o infrastructură și de aici totul a fost ușor, să spun așa. Da. Deci nu există, nu... Ușor a devenit după aia, dar obstacole ați întâmpinat, că nu se putea fără obstacole. Da, era un domeniu nou, norologic, era alt business, era ceva de cunoaștere, dar pe mine
m-a făcut să fiu și mai hotărât în povestea asta. Dacă vorbim de obstacole, aici când vă pun această întrebare, mă refer și la obstacole din mediul de afaceri, în general din mediul economic, chiar din mediul legislativ. Ne puteți da exemplu concret de niște obstacole pe care le-ați întâmpinat, că din asta se învață? Da. Obstacole sunt multiple în zona de business, pot să spun. Acestea pot fi de natură, de legislație, poate să fie că legislația ne ține de multe ori, financiare, chiar și prin lipsa lichidităților, fiscalitate. Ați primit vreun suport, ca să zic așa, pentru a depăși aceste obstacole sau l-ați găsit tot în dumneavoastră? Sau? Nu, în niciun caz suport n-am găsit și un antreprenor trebuie să fie pregătit să se adapteze. Trebuie să fii tot timpul să eviți și să simți nostalgia față de companie. Ce să vă spun, uneori trebuie să duci compania pe un drum cu totul nou, pentru că circumstanțele sau prioritățile s-au schimbat. Exact cum a fost și cazul meu. Tot timpul eu am încercat să mă adaptez pieței și acum pot să vă spun. Cât o fi piață? Când nu mai e piață, trebuie să ne adaptăm iară, că nu rămânem aici. Asta era întrebarea mea următoare. În momentul în care o să simțiți, eu nu vă doresc treaba asta, în momentul în care o să simțiți că afacerea aceasta actuală nu mai este și nu mai merge pe făgașul dorit de dumneavoastră, care înseamnă și din punct de vedere financiar și toate cele. Da. Sunteți pregătiți pentru noi provocări, pentru a depăși noi obstacole, ca să ajungeți în alt domeniu. Da, am o echipă destul de pregătită în domeniu, pot să spun. E ușor de adaptat, practic, ceea ce facem noi. Că lucrăm în domeniul metal și de aici plaja e foarte mare. Eu caut modalități ca angajații să facă să gândească niște antreprenori. Ei să fie aproape. Și poate să vină și ei cu idei. Și părerea mea că pe măsură ce dau responsabilități la oameni, atât ei se descurcă mai bine și vin cu idei. Părerea mea că nu există, nu pot, încă o dată și o să repet asta foarte multe ori, și nu există un business să nu meargă dacă dezvolți și spui sufletul în afacere. Am tot vorbit până acum despre pregătirea noastră profesională, modul din care v-ați adaptat din mers, modul în care ați privit pregătirea profesională nu numai ca pe o problemă strict personală, dar și ca o problemă a angajaților dumneavoastră, a echipei dumneavoastră. Am vorbit despre modul în care ați căutat tot timpul să depășiți obstacolele care au apărut și care au fost inevitabile și care nici măcar nu ne-am făcut un inventar, că sunt așa de multe într-o afacere încât nu despre asta vorbim acum și să discutăm de fapt despre niște principii. Care au fost principalele competențe personale care credeți că au fost necesare în dezvoltarea și administrarea afacerii dumneavoastră? Da, competențele antreprenoriale personale includ cunoștințe tehnice variate. Pot să spun în diverse domenii. Economie, contabilitate, relații publice, drept, marketing, psihologie, etc. Sunt multe. Tehnică, mai ales că tehnică, mai ales tehnică, vă dați seama că eu a trebuit să mă dezvolt tehnic foarte mult în timp scurt. Alții au făcut o facultate ca să înțeleagă lucrurile astea și ne-am luat în mers. Putem vorbi aici despre elementele care constituie competențe personale, pe lângă cele care ați spus din domeniul economic, psihologic, contabilitate, știu eu, marketing și tehnică. Și probabil că una dintre cele mai importante din acest spectru, una dintre cele mai importante competențe se referă la modul de a vă selecta oamenii, că dumneavoastră ziceți, dom'le, știți, eu la început n-am știut că ce înseamnă un flux de fabricație, un proces tehnologic și a trebuit să învăț de la ei, cu alte cuvinte, a știut să vă selecționați oamenii în mod corespunzător, nu? Da, de obicei oamenii, nici măcar nu-i selectez eu, nu am eu un timp cuvânt de spus. Dacă am nevoie de un om în o anumită structură, da, îl trimit la personal, de aici pleacă mai departe, pe partea de echipe, da, până ajunge la punctul de lucru, să spun așa. Așa. După aceea revine înapoi, da, și spune, fiecare își dau un cuvânt. Avem o listă, da, cu plusuri și minusuri. Și dacă considerăm că acel om are plusurile de care avem noi nevoie și dacă nu le are
total la cererea noastră, dar simțim că poate să ajungă acolo, îl luăm în echipa noastră. Ca principii generale pentru o persoană, ce trebuie să aibă ea, ce calități trebuie să aibă ea pentru a dezvolta o anumită afacere? Care e părerea noastră despre treaba asta? Eu zic că în primul rând, optimismul și curajul sunt calitățile și competențele definitorii pentru un antreprenor. Aici eu l-aș cita pe președintele Obama, Așa. în care spune așa: I can. Eu pot, da? Da. Și de aici pot să spun că mai departe trebuie abilități excelente în comunicare, trebuie să știi să vinzi, cunoștințe, să nu spun excelente în marketing de proiect, că le poți dezvolta în timp, dacă nu. Crearea unui brand puternic, în timp și asta, că nu se poate de la început, și un management eficient al timpului. Și marea forță, lucru în echipă. Că știți că războaiele se câștigă în echipă, nu singur. Mi-ați vorbit tot timpul de curaj, de ambiție, de motivația asta de a face ceva. Asta înseamnă că v-ați asumat și niște riscuri. Sau v-ați asumat și niște riscuri. Nu există business fără riscuri. Riscul este, dacă vreți să vă răspund, riscul este parte integrantă a vieții antreprenorului și nu numai antreprenorului, în rețeaua de business. Nu există nimic fără risc. Nici măcar în viața de zi cu zi. Deci dacă eu să gândim un pic, că în schimb ceea ce este important pentru un antreprenor este modalitatea prin care acesta reacționează la risc, la factorii de risc și în egală măsură în felul în care provine și limitează riscurile. Deci curajul de a accepta riscul, eu asta spun. Cine nu riscă, nu are cum niciodată să... Mai este și vorba aia, cine nu riscă, nu câștigă. Exact, nu există. Deci trebuie niște anumite abilități pentru asumarea riscurilor, nu? Da, pentru curajul. Încă o dată revenim la curaj. Da. Curajul. Și tot timpul să crezi în tine. Au fost situații în care ați evitat riscul înainte de vi l-ați asumat? Poate au fost situații în care Pentru că nu putem să fim tot timpul păsând ca un acrobat și atunci... Am putut să... Da, de foarte multe ori am evitat riscurile. Pot să evit riscurile. Și dacă n-am evitat și am pierdut, asta nu înseamnă că am pierdut războiul. Pentru am că pierdut o luptă. Mai învățat ceva, da? Exact. Și cine pierde, să înțeleagă cine pierde, atunci câștigă. Că a pierdut ceva și a învățat din pierderea aia și data viitoare va câștiga. În filmul la dumneavoastră, cine ia deciziile? Cunosc că în orice o altă societate, deciziile nu le ia numai o singură persoană. Deciziile se ia în funcție de fișa fiecărui angajat, conform fișei postului. Deciziile strategice, în general, mi sunt adresate mie. Dați-mi un exemplu de proces decizional în organizația noastră. Luăm exemplu atelierul sau montajul. Un atelier constată șeful de atelier că, conform proiectul nu corespunde o anumită structură conform cerinței, să spun așa. Dacă constată lucrul ăsta, vine și ni se adresează nouă, mai departe. În primul rând la asistentul manager, o ia pe cale ierarhică. Important este creativitatea pentru dumneavoastră și pentru echipa dumneavoastră. Creativitatea este un punct capital, să spun, cel mai important, mai ales în business-ul nostru. Că noi avem un business de creație, să spunem, da? Înțeles. Noi, firma, noi creăm strategie, timp, spunem așa, creăm chiar fluxul de materiale și oameni, de design, de soluții creative și este un punct foarte important pentru noi, creativitatea, în procesul zilnic, dar chiar și dezvoltarea la nivel de macro. Marea majoritatea noastră a proiecte dezvoltate de TBM
De exemplu, noi găsim o variantă de proiecte în care clientul vine cu un proiect poate scump, să spun, din punct de vedere al costurilor, și noi putem să-i propunem un proiect, tot pe aceeași suprafață, mult mai interesant și mai avantajos ca preț. Deci, practic, refacem proiectarea. Cum vă setați obiectivele pe termen lung, pe scurtă durată? Da, eu aici aș enumera avantajele organizării eficiente a timpului. Și anume atingerea scopului urmărit, stabilirea priorităților zilnice, să spun așa, obținerea unei viziuni de ansamblu asupra sarcinilor ce urmează să fie realizate, comunicare bună între toți membrii și toți colaboratorii, obținerea mai multor rezultate pe fiecare unitate de timp, nu știu dacă citez, sau delegarea și împărțirea, asta e cea mai important, sarcinilor în funcție de competențele fiecăruia. Păstrarea echilibrului în viața profesională și cea personală, iară, și creșterea adaptării la schimbare. Cum comunicați cu angajații și cu partenerii dumneavoastră? Eu consider că cel mai important lucru este să fii un lider, nu un șef. Practic, un lider este o persoană care nu doar execută propriile idei, ci și inspiră și alții să vină cu ideile lor. Cel mai bun sfat, din punctul meu de vedere, pentru antreprenori este să-și amintească mereu ceea ce reprezintă o companie. O companie este pur și simplu un grup de oameni. Deci, practic, m-ați întrebat lucrul ăsta. Eu consider că a colabora cu ceilalți în strânsă legătură și a împărtăși ideile, asta e un punct foarte. Adică a împărtăși ideile pe lângă faptul ce le spuneți dumneavoastră să facă în funcția pe care o aveți de manager, asta înseamnă că și ascultați cu ei. Da, clar, dar vin și ei cu idei. Vin cu idei de foarte multe ori, îi întreb, băi băieți, noi trebuie să evoluăm împreună. Deci venim și voi cu idei, noi așa evoluăm, așa învățăm. Și am învățat lucrul ăsta și se poate verifica, în care dacă ei sunt la un montaj, la o lucrare, de foarte multe ori ei vin cu idei. Avem ideea asta, șeful, în care să facem lucrul ăsta. Și așa se dezvoltă și ei, și compania, și toți ceilalți. Deci asta înseamnă că îi ascultați și pe ei. Fără ascultare din partea lor... Aveți răbdare să ascultați. Da, sigur că da. Trebuie să avem răbdare. Asta legat de comunicarea cu angajații dumneavoastră, dar cu clienții și cu partenerii. Tot timpul trebuie să asculți și să te pui tot timpul în pielea celuilalt. Deci dacă dumneavoastră sunteți de partea cealaltă, eu tot timpul mă pun în pielea dumneavoastră. Bun, îi cer acestui om să mă înțeleagă că eu îi ofer produsul ăsta, că îi fac produsul ăsta la o anumită rang, la o anumită calitate și tot timpul trebuie să înțeleg eu, dacă m-aș spune în sens invers, că am fost destul de explicit și destul de flexibil și malleabil în tot ce înseamnă procesul ăsta de comunicare. În grupul TVM noi ne asigurăm de comunicare eficientă. Deci tot timpul, eu în primul rând, pentru mine asta înseamnă un punct foarte. Și o dezvoltăm tot timpul un feedback primit, da? Prin relația de parteneriat și recomandare și tot timpul eu la angajații mei, în primul vedere, angajații noștri, spuneam companii, că nu sunt ai mei, ei tot timpul au o disciplină. Ei tot timpul ies în față de ceilalți. Și dacă avem o antrepriză într-o mare firmă, tot timpul cei de la TPM parcă sunt mai disciplinați, parcă sunt mai educați. Sunt frumos îmbrăcați, tot timpul în ținută de lucru, bineînțeles, curată. Asta e un punct numărul 1 în momentul când vin la serviciu, chiar dacă au tot ce le trebuie pentru aici ca să arate într-o ținută corespunzătoare și atitudinea lor. Și atitudinea consider că e de la lider întotdeauna. Cum priviți negocierea cu clienții? Fără negociere nu există business. Eu așa o numesc. A negocia reprezintă o mare calitate. Nu neapărat antreprenor, o mare calitate al omului de business. Și contra multor așteptări, poate alții mă contrazic, eu respect pe cei care negociază.
Întotdeauna. Ca să fii un bun conducător, ce trebuie să ai în primul rând? Trebuie să fie un bun strateg. Un bun strateg întotdeauna trebuie să câștige. Iar atunci când pierde, trebuie să știe să piardă. Să-și asume pierderea. Și să știe să recupere, nu, și asumă, dar tot Da. timpul știe să recupereze terenul pierdut. O echipă eficientă se dezvoltă pas cu pas. Asta este. Și practic trebuie să fie mulțumit, atât profesional cât financiar. Ce sistem de supraveghere aveți pentru activități zilnice, pe termen lung? Dați-ne un exemplu dacă puteți. Eu pot să spun că am contacte cu majoritatea din firmă. Bine, începând de la asistent managerul, cât și cu șefii de echipe, de la punctele de lucru. Verificăm planurile de la birou, întotdeauna cunoaștem ceea ce se întâmplă pe teren, nu există să nu știm. Dacă nu știm înseamnă că Ați trecut degeaba pe aici? pe aici. Chiar dacă mulți cred că șeful nu știe ce e în șantierul X, niciodată eu știu tot ce e șantierul Y și ce s-a întâmplat. Tot timpul am planurile de execuție undeva puse pe birou sau în punctele de lucru. Practic am o comunicare foarte bună cu șefii de echipă, de ateliere, am timpii necesari, am un feedback continuu cu tot ce înseamnă asta. Știu fiecare etapă de lucru și de timp în care trebuiesc proiectele. La noi nu există să întârziem, asta le spun. Exact că întârziem, pierdem trenul. Asta e deviza. Nu întârziem, că am pierdut și începem. Am înțeles de la dumneavoastră că acest sistem pe care îl aveți de a supraveghea tot timpul problemele care se ruvă în curce, de a avea tot timpul feedback cu partenerii dumneavoastră, mă refer la subaltern, că până la urmă despre asta vorbim, vă ajută să faceți un diagnostic bun, ca să zic așa, ca la doctor, și să evitați riscurile, nu? Da. Sau, mă rog, să fie cât mai mici. Da. Riscul putem evita dacă descoperi riscul la timp. Asta este, ca și doctor, exact ce spuneți dumneavoastră. Exemplu la procesul de producție. Da. Dacă constatăm că nu este conform un produs, putem să evităm riscul de a continua să-l producem, să avem o pierdere. Deci, practic, e chiar supravegherea atentă, în care angajații noștri sunt învățați în felul următor. Dacă au constatat, chiar dacă e bine, deci nimeni nu se supără dacă vin și spun, dom'le, am constatat eu că lucrul ăsta consider eu că nu-i bine. Da. Nimeni nu se supără, foarte bine, bine că ai anunțat, chiar dacă era bine la faza inițială, faptul că tu ai vrut să atenționezi, asta înseamnă un punct foarte pentru noi. Prin verificări riguroase ale procedurilor de lucru, zic, de fiecare responsabil în parte, putem să evităm riscurile astea. Cât putem. Până la urmă nu există chiar Lucru perfect, da. Păi nu poți să conduci o companie fără a-ți asuma riscuri până la urmă, că și asta e. Riscul face parte din joc sau din business, na. Să spun așa, ca un citat, da. că curajos și poate că nu trăiesc pentru totdeauna, dar precauții nu trăiesc deloc. Următoarea întrebare, în mod logic. Asta înseamnă că învățați tot timpul din experiență, nu? Că și atunci când greșesc ceva, asta mă ajută să merg mai departe, să învăț din acea greșeală, așa cum vorbeam și mai devreme. Da, e logică. Tot timpul învățăm. Nu există, dacă ne oprim înseamnă că nu mai suntem. Exact. Strict pe business-ul de structuri industriale, să spun așa, ceea ce avem noi, chiar și pe partea cealaltă cu Light. Eu nu sunt inginer de profesie, sunt economist. Practic, v-am mai spus și anterior că nu aveam nicio experiență teorică în sensul ăsta. Practic, la început am importat aceste structuri pentru construcții, despre care habar n-aveam. Să în timp, experiența și învățarea m-a dus să creez proiecte de succes, așa, unele dintre ele, și mă mândresc cu anumite proiecte, chiar avem proiecte care au surprins pe mulți. După ani, am învățat toate necesitățile tehnice, care vin, am mai spus asta și în anterior, toate subtilitățile tehnice, așa zic, ale materialelor folosite în business-ul nostru, soluții tehnice complete, modalități de lucru,
chiar și lucru cu clienții și cu furnizorii și cu... Deci, practic, dacă nu-ți cunoști business-ul, înseamnă că nu ești tu aici. Deci, practic, business-ul trebuie să-l cunoști în primul rând tu, ca lider. Și eu tot timpul învăț. Asta este, tot timpul învăț. Deci, derularea lui ca atare, care înseamnă experiență, tot timpul învățați din asta și o folosiți pentru viitor. Da. Mai ales că revenind la specificul activității dumneavoastră, care presupune creativitate, tot timpul, pentru că nu faceți producție de serie, experiențele anterioare vă ajută să dezvoltați altele ulterioare. Exact, și tot timpul suntem creatori, tot timpul trebuie să dezvoltăm și suntem stimulați, că ne place nou, ne place dezvoltarea, ne place să creăm. Cum vă organizați activitățile zilnice, săptămânale? Părerea mea că trebuie să ne folosim timpul pentru a crea valoare. Tot timpul trebuie să fii valoros. Dacă nu ești valoros, nu atragi succesul, să spun așa. Da. Să spunem așa, descoperim talente și valoare ca ceilalți să beneficieze și de ele. Deci dacă tu muncești într-un domeniu suficient ca să apară și rezultatele, automat ești valoros. Toate activitățile astea zilnice din companie sunt organizate potrivit agendei stabilite la fiecare început de săptămână. Practic le facem anual, pardon, că fiecare își face un... Da, mai de ansamblu. Mai de ansamblu. Anul ăsta voi vrea să dezvolt, mai știu eu, după aceea devine lunar, săptămânal și zilnic. Da? Eu zic că timpul organizăm anual, lunar, săptămânal și zilnic. Da. Mai ales că atunci când vorbim de afaceri, aici chiar se potrivește extraordinar de tare, sintagma timpul înseamnă bani. Da. Și atunci... Da, nu trebuie să dăm totul pe bani. Ce sfaturi ați dat la cineva viitor la modul cum să-și organizeze timpul? Prin respectarea unei agende, spun eu așa, și planificări agreate. De asemenea, deviza mea este avem timp pentru tot. Dacă ne facem, dacă știm să-l organizăm. Trebuie o organizare spartană. Cum stați cu stresul? Stresul la fiecare pas, pot să spun. Toți avem stres. Stres are și bunica, stres are și bunicul, chiar dacă nu e angrenat în un business, nu? Da. Important este să trecem peste situații care produc stres. Trebuie un echilibru, zic eu. Da. Un echilibru între business și viață personală și viață sănătoasă, să spun așa, un regim de viață sănătos. Practic, zic că se pot depăși chestia cu stresul. Nu există decât în capul nostru, probabil, stresul. Și eu am stres de foarte multe ori, dar îl depășesc. La un moment atunci, poate și între timp, eu încerc să-l depășesc. Eu revin foarte repede. Stau să... Asta e o calitate bună, știți că este și o glumă, zice, stresul este metoda modernă de sinucidere. Da, exact. Da. Dar nu trebuie nu vrem să ne sinucidem. Da. Deci dacă știm să depășim, să găsim soluții ca să depășim, asta este... Da, trebuie să găsim. Dacă găsim soluții să învingem, exact, trebuie să depășim și stresul. Și stresul. Da, trebuie să depășim tot. Care până la urmă înseamnă teamă, stresul și atunci... În toate revin, trebuie să fim niște luptători în viață. Deci tot timpul luptăm și câștigăm. Am înțeles. Domnul Marian, tot vorbim despre treaba asta cu stresul și dumneavoastră spuneți că îl învinge sau că tot timpul căutați măsuri să scăpați de el sau să nu-l admiteți. Dar stresul înseamnă și teama de a nu greși. Ați învățat în timpul administrației afacerii dumneavoastră ce lecții ați învățat și cum v-a ajutat în evitarea greșelilor? Lecțiile se învață din greșeli. Exact. Deci, o legăm cu stresul. Aici avem mult de discutat. Dacă e să vorbim de greșeli, de business cu greșeală. Greșelile în business, să spunem așa. Deci din perfecțiune nu învățăm niciodată nimic, doar din greșeli, așa se spune. Da. Deci totdeauna facem greșeli, dar important este să facem greșeli cât mai mici, dacă putem, bineînțeles. Dacă vreți să-l cităm încă o dată pe Albert Einstein, da. Dacă nu ai făcut niciodată o greșeală, înseamnă că nu ai încercat niciodată nimic nou. Asta spunea. Sau dacă vrei să reușești, triplează numărul de greșeli. Pentru că greșelile te face mai inteligent și mai atractiv. La fel, iar revenim la un mare filozof, Thomas Edison, spre exemplu, inventatorul prolific. Da. Nu revin la ani, probabil că nu știu dacă e cazul, anul, dacă mi-au cam minte, pot să vă spun și anul. Da.
1093 parcă sau ceva, numai așa. Când s-a inventat becul, să spun. Da. Știți, când a fost întrebat de un reporter, cum v-a simțit să eșuați de 1000 de ori în realizarea becului? Și acesta a răspuns, eu nu am eșuat de 1000 de ori. Becul a fost o invenție realizată într-o 1000 de pași. Așa că, apropo de becuri, asta îmi revine că și noi avem un business cu becuri și n-am menționat asta. TBM Light, care a luat nașterea cu 2 ani, practic face parte din grup, este o companie care oferă soluții de luminat inovatoare, să spunem așa, pe LED, noua soluție care economisește până la 80% energie față de energia tradițională. Da. Deci noi venim cu ideea, venim cu soluția, practic cei care consumă valori poate să ni se adreseze, pentru că amortizarea acestei soluții se poate face chiar și până într-un an de zile, după care e un profit garantat. Păi haideți să am tot vorbit despre managementul stresului, de managementul timpului, de învățare, de experiență. Deci practic am vorbit până acum numeroase aspecte despre munca dumneavoastră. Cum vor stabiliți un echilibru între viața personală și munca de antreprenor? Unde... Da, iar e mult de discutat la povestea asta. Este normal să vrei o viață echilibrată. Este uman. Orice alegere este și o renunțare. Vedeți, pentru ideea că orice angajator înțelege aceste lucruri, echilibru între viața personală și muncă este foarte important, pentru că un antreprenor este supus riscului unui dezechilibru în acest sens. Acest echilibru trebuie restabilit constant, așa, din punctul meu de vedere, cum îl obținem. Eu zic alocând timp pentru toate aspectele vieții. Muncă, bani, credință, prieteni, distracție. Asta e comunitate, echilibru în toate. Timp pentru business, pentru familie. De exemplu, și eu activez în diverse organizații de voluntariat, Rotary, în OEVE, Organizația de Afaceri, unde suntem împreună, sigur. Am 2 copii minunați, Lavinia, care este la drept, anul 1, și Tony, care e un sportiv anul 1 de liceu. Da. Pot să spun că ei sunt cei care luminează calea și îmi dau energie pentru tot ceea ce întreprind. Ei sunt un adevărat echilibru, să spun așa, în adevăratul sens al cuvântului pentru mine. Ca și echilibru între viață. Sigur că la un moment dat, când vorbim despre echilibru între viața personală și muncă, la un moment dat, asta e părerea mea, dumneavoastră puteți să comentați la ce vreau să vă spun acum. La un moment dat și și munca face parte din viața personală și uneori se identifică, nu mai știu unde este muncă și viața strict personală. Mă refer la sistemele astea, că trebuie să mă evadez, să mă duc la un club, să mă distrez, să ascult muzică. Uneori, iar dacă muncesc, din viața mea personală face parte. Cea mai simplă, planificarea este cheia de succes a business-ului, să spun așa. Că acum că avem liste de priorități, începând cu cele mai urgente, eu așa le iau. Da. Echilibrul de business și viața privată este vital pentru o dezvoltare sănătoasă, proprie, precum și afaceri. Planning-ul trebuie foarte clar stabilit pe aspecte considerate importante. Dacă avem, exemplu, mâine avem o întâlnire importantă de afaceri cu X din Suedia sau mai. Nu mergem la cârciumă sau la bal sau la distracție mâine și a doua zi nu avem timp să ne întâlnim, că de fapt știți, eu am fost la bal, n-am avut timp de business. Primordial este business-ul și asta le spun tuturor antreprenorilor, iar revin cu lăsăm deoparte partea cealaltă, că vrem să ne distrăm într-adevăr, că fără distracție iar nu există, da? Dar să nu dăm în exces. Deci, important este business-ul, pentru că noi totodată nu ne avem numai pe noi, avem familia care trebuie, avem ceilalți care familia o numesc și toți angajații care ei trebuiesc într-un fel, ei sunt cei care noi îi dăm. Da, sigur. Ce exemplu dăm? Nu
Nu, că până la urmă despre asta vorbim Da. despre echilibru, în sensul că atunci când e de muncă, e de muncă, nu? Cum zice orice om, atunci când e distracție, e de distracție. Deci asta Da. nu înseamnă că Nu. e ca într-o balanță cu două tale. Și nu trebuie să devenim roboți. Exact. Practic să pierdem plăcerea de a trăi până la urmă, că asta este. Eu zic că dimineața e cel mai important moment al zilei, în care trebuie să te organizezi pe agenda de priorități. Și nu degeaba spune proverbul acela, știți cum e? Cine se scoală de dimineață, departe ajunge, da. Relații bune și fericite, chiar și familia, și prieteni, și cu ceilalți, trebuie să primeze starea de echilibru, viața personală și muncă. Și încă o dată revin la succes, succesul de la business-ul pleacă de la individ și raportarea acestuia în echipă. Dacă echipa este șubredă, nimic nu merge. Și trebuie să existe un echilibru și aici. Chiar dacă unul e mai puțin nu e dezvoltat, ca într-o balanță să fie amândouă tale, dar găsim un echilibru. V-ați văzut, o echipă, unul e mai bun, altul e mai... ca și în echipa de fotbal. Da. Dacă altul marchează, altul... Da, forța o dă exact. echipa. Așa e și aici. Un jucător ăla care performant. a dat cu șutul mai puțin, chiar dacă a dat un corner, asta i-a salvat, n-ai luat un gol. Așa și aici, da. Dacă ar fi să dați niște sfaturi, sau mă rog, să vă exprimați niște opinii, ce le-ați spune unora care ar dori să fie antreprenor, să devină antreprenor? Povestea despre sfaturi, nu știu dacă sunt măsură să dau sfaturi. Nu, în primul Hai rând, să zic opinia dumneavoastră. opinia mea. Nu știu dacă dau sfaturi, pentru că și eu practic m-am ghidat după eu meu. Fiecare are, m-ați întrebat de tipar, fiecare și-a un, probabil poate unii și-a tiparul meu, alții alt tipar. Eu consider că nu știu dacă pot să dau sfaturi, dar pot să spun că dacă vreți să deveniți antreprenor, trebuie să fiți creativi, că de aici pleacă totul, de a crea și să ai mereu încredere în tine. Eu nu o fac dacă nu-ți place, asta e deviza mea. Deci nu o fă dacă nu-ți place. Deci nu fii antreprenor dacă nu simți și dacă nu-ți place asta. Ca să conduci o companie trebuie să pui în joc toate resursele posibile. Eu cred că nu există, nu poți. Deci dacă vrei să devii, poți. Dacă nu vrei, nu poți. Dacă îți dorești cu adevărat ceva, reușești. Dacă ai ieșuat, nu te dezamăgi. Persistă în credință și în tine. Și un antreprenor crede în el, în primul rând, pentru că în business e totul posibil. Și da, iară de vin la I can, în care eu pot, sau we can, noi putem. Așa că ne dezvoltăm împreună, evoluăm împreună cu TBM Group și cu partenerii noștri.